Bună ziua! Astăzi e miercuri 28 septembrie. Am venit un pic în Stupină să-i fac un tratament și m-am gândit să mai verific o familie de albine. Să vedem cum se prezintă și cum arată, cum îi bag eu pe iarnă. Ok. Mă interesează în primul caz să avem miere. Deci e corpul stupit pe 3 corpuri. Corpul de jos sunt cu rame goale. Al doilea corp avea puiet, ultima oară când am verificat. Și în al treilea corp rezerva de miere pentru iarnă. Eu iernez în stil clopot. Nu scot rame decât ultima aici până de diafragmă. Aici, la încheiere, le bag o diafragmă, în rest nu le fac nimic. Așa rămân, iarnă. Deci ele stupesc pe 12 rame, eu iernez cu 11. 2, 4, 6, 8, 10, 11 rame. Și doar vin la încheiere cu o ramă. Și să vedem cum se prezintă. Acum avem ceva puiet. Le-am făcut 2 tratamente, urmează astăzi al 3-lea. Și mă interesează ultimul tratament, să-l fac în lipsă totală de puiet. Tratamentul îl fac cu varachet. Am avut benzi după afara soarelui am băgat benzile de oxistrip, după care am avut gold Varroa, le-am pus și 2 fumigații cu varachet. Acum spre toamnă. Da, fum nu le-am dat deloc, văd că sunt liniștite. Ia vedem. Mă interesează în primul caz să avem miere. N-am mai umblat, de la ultima filmare n-am mai umblat la ele. Dăm așa un pic de fum, să știi că am venit. Prima ramă nu prea mă interesează, asta ține și loc de diafragmă, are un pic de miere pe ea. Dar nu mă interesează, cuibul oricum nu-l face niciodată acolo. Deci cuibul pleacă ceva de genul pe mijloc, pleacă dintre al doilea corp. Ceva, cam așa ceva se duce gemul. Deci pe câte 7 rame, 8 rame, 9 rame, depinde de puterea familiei. Da, e frig afară, aici avem miere, deci avem primul cat cu miere și ceva albină jos. Da, deci tot catul e plin cu miere, e bun. Mâncare au. La fel, e plin cu miere, cu ceva albină. Noi au fost 7 grade și e rece. Astăzi e mai caldă, e undeva la 18 grade. Avem albină și miere, e bun. Da. Da. Miere căpăcită. Bun, așa. Facem o verificare, după care îi facem un tratament. Verificare nu fac decât la câțiva studii, nu vă gândiți că vă îmblântăți acum. Dar în special cam toți au 10 rame cu miere deasupra aici. Hai mă desprinde. Da. Deci e plină. La fel. Și ultima se vede că e plină cu miere și ultima. Bun, albină iese ceva în catul sus, e ok. Dăm catul jos și ne interesează cuibul, dacă să vedem ce puiet mai avem. Am spus aici vin cu diafragmă. Eu numai iarna le pun. În rest, pe timpul când e cald și că adună miere, eu îndepărtez un pic ramele și vin exact 11 rame, fără diafragmă, să fie acumulate când scot miere, când da, pun un pic pas și dau jos catul. Da, am dat catul jos și să ne uităm în cuib de acum.
populație de albină. Dacă avem un pic de fum, să vedem prima ramă. Aici nu prea mă interesează să fie multă miere, doar ceva colonițe, dacă sunt, e ok. Da, avem tot o ramă cu miere. Lăsăm un pic sus, să putem umbla. Aici dacă are coroniță e super. Mă interesează până în ianuarie, februarie maxim să fie urcat albina sus toată pe ramele cu miere. Eu nu le schimb configurația ramelor deloc în stupi. Deci avem și aici miere. Le las pe poziție, nu le rod ceara asta deloc. Cum își fac ele ponțele, așa le las, se poate urca ușor. Da. Aici avem o ramă mai veche. Da, de acum le las așa, de la primăvară le scot ramele astea vechi și înlocuiesc cu foiță. Ce este schimbat la primăvară, le schimb de acum. La fel avem o ramă cu ceva puțin miere pe colț. Dar v-am spus, aici nu mă interesează, la fel și jos nu mă interesează. Aici a fost puietul, aici și puietul, e ok. Da, să ne puteți o leacă. Mă interesează populația și să fie catul de sus, să fie plin. Dacă e catul de sus plin cu miere, nu fac probleme la iarnă. Plus că mai avem și ceva coroniță pe aici, dar foarte puțină. Aici și puiet am mâncat. Deocamdată puiet nu avem aici. A fost frig. Da. Aici mai avem ceva puiet. Nu știu dacă se vede. Foarte puțin. Nu văd să fie larvat. Ia, ba da. Avem. Nu știu cât se vede. Dar nu e. Mă uit la soare așa. Nu, pregătit, dar nu e o oată. Deci, treaba e bună, ponta a oprit-o. Noi suntem în ordine. Se vede că și în cartul de jos avem albină. Găsim și acolo mult albină. Dacă îmi vine frig, o să urc, el și face inghem sus aici. Ok. Avem albină, e bine. Da. Posibil să mai fi cu ponta jos. Aici avem coroniță de miere. Da. Am mai spus, în familie cu măcile tinere am mai găsit încă 2-3 rame cu puiet. Rame aproape. Uite, o vezi pișoară și ca o aici. Da, îl strângem și ne apucăm de tratamente. Punem rama înapoi. Da. Și o să ne uităm și la un stup cu matcă mai tânără. Da. Aici e schimbată matca anul ăsta. Avem câteva albine și sus, dar mă interesează jos acolo să fie. Să dăm catul jos. Da. Aici avem cuibul. Dăm un pic de fum. Ceva mai goală la margină. Aici avem miere. Deci o lăsăm deoparte un pic. Dacă eu le-am despărțit deja ramele. Aici la fel avem miere. V-am spus jos, aici nu prea mă interesează să fie prea multă miere. La fel miere. Mă interesează să
capul sus fie cât mai multe. La fel le măram cu miere și aici s-au băgat și jos. Aici avem ceva puiet, miere, coroniță și câteva celule de puiet, dacă se vede. Da, albină și jos este bun. Da, aici avem o ramă puiet. Se vede că e plin cu puieta asta, e compactă și partea asta altă. Am spus, măcile mai tinere puntează mai târziu. Cele mai bătrâne și-au oprit ponta. E bine că și-au oprit. Asta înseamnă că trebuie să-l fac obligatoriu. Să lăsăm mișa înspărțită. Trebuie să-l fac tratament în lipsa puietului. Ăla e important. Avem și matca aici. Avem un număr pe el. Se vede. Da. Ceva puiet și aici. Dar de acum avem ușor asta. Am văzut și matcuța. Avem puiet și aici. Mi-am spus că tineri între mai găsim 2-3 rame, am găsit asta 3 puiet. De aia nu. Deci 3 rame de puiet încă e prea mult pentru vremea asta, dar na, ele sunt tineri, trebuie să le credem. Asta e ramă, e plină cu miere. Crescut ca lumea aici. Da. Îl închid și cam așa se prezintă stupii la vremea asta. Mă apuc de tratamente și mare lucru nu prea mai am ce le face până în cât le pun o diafragmă, al 12-a ramă, la fel și sus. Și așa ernez cu toate ramele. Bun, sănătate și o zi plăcută!